Salutare tuturor! Bine v-am găsit la TV Guide! Eu sunt Ada și vă aduc recomandările TV pentru astăzi. De la ora 22:45 pe ProTV puteți urmări filmul Asasinul cu Morgan Freeman și John Cusack. Frank Cordell este un asasin plătit extrem de periculos, pe lista căruia se numără și președintele Statelor Unite. El este prins și în curând va trebui să dea socoteală pentru crimele sale, însă reușește să evadeze din custodia poliției, luându-l ostatic pe fiul lui Ray Keane, singurul om care îl mai poate opri. Whose idea was it to go camping? Because we're kind of bonding. You think this is some sort of a game? You think this is the OK Corral and you're an action hero? You're a teacher for God's sake! Antena 1 prezintă de la miezul nopții filmul Vis împlinit, cu Billy Bob Thornton. Producția este o cronică sportivă din sezonul anului 1988, când echipa de fotbal Permian High Panthers s-a bucurat de cel mai mare succes din istoria Texasului. Filmul descrie un portret viu al Odesei și al orașelor asemănătoare din America, în care odată pe săptămână, în timpul sezonului de toamnă, orașul și speranța sa prin viață sub amețitoarea nocturnă de vineri-noaptea. I want you to put each other in your hearts forever. Because forever is about to happen here in just a few minutes. I want you to close your eyes. Pe iConcerts de la ora 21 o puteți asculta pe Kylie Minogue într-un show complet în stil grecesc, plin de efecte speciale. Kylie este o cântăreață câștigătoare a unui premiu Grammy, compozitoare și actriță australiană, decorată cu Ordinul Imperiului Britanic. Minogue a devenit cunoscută la sfârșitul anilor 1980 prin rolul jucat în serialul australian Neighbours, înainte de a deveni artistă pop în anul 1987. De-a lungul timpului, artista a devenit una dintre cele mai recunoscute celebrități, fiind considerată și un sex symbol. De la 25 minute, HBO prezintă filmul Paradisul Spulberat, cu Naomi Watts și Ewan McGregor. Producția spune o poveste incredibilă și reală. O familie supraviețuiește în timpul cumplitului tsunami din 2004, după ce e prinsă alături de zeci de mii de străini în haosul și nebunia uneia dintre cele mai groaznice catastrofe naturale. Pe TVR1 de la 23:10 rulează filmul Sherry Baby. La 3 ani după ce a intrat în închisoare pentru că a furat bani ca să-și cumpere droguri, Sherry Swanson își începe prima zi de libertate. O deținută model care s-a transformat în bine în timpul petrecut în închisoare, Sherry pornește imediat pentru a recâștiga custodia fetiței ei, Alexis, îngrijită între timp de fratele ei, Bobby, și soția lui. Dezamăgită și bântuită de rând din copilărie, Sherry trebuie să se confrunte cu propriile temeri și să-și răspundă la întrebarea dacă poate fi o mamă bună. Danny told me to call you Sherry, not Mom. You are confusing her. She was fine until you showed up. I'm her mother. You should have seen her when I first came back. She was playing with me. She was hugging me. She was calling me Mommy. They told her not to call me Mommy anymore. I want you to get to know your daughter, Sherry, but you got to put yourself in our shoes. Lynette loves that little girl. What do you say? Acestea au fost recomandările TV pentru astăzi. Urmăriți TV Guide în continuare pentru alte informații și recomandări. Sunt Ada și vă doresc o zi frumoasă!
Un carambol rutier s-a produs în această dimineață pe DN2 în localitatea Danilă. Din cauza numărului mare de persoane implicate, autoritățile au declanșat planul roșu de intervenție. Coliziunea s-a produs între 3 autoturisme pe fondul nepăstrării distanței regulamentare. Pentru gestionarea situației, traficul rutier a fost blocat între Suceava și Siret. 2 persoane au fost transportate la spital pentru îngrijiri medicale. Am intervenit la un carambol rutier cu 2 auto speciale cu accesorii pentru descarcerare, dar și cu 8 ambulanțe, atât de la Inspectoratul pentru Situații de Urgență, cât și de la Serviciul de Ambulanță Județean Suceava. La fața locului am identificat 10 persoane care au fost implicate, dintre acestea 3 primind îngrijiri medicale. Dintre cele 3 victime, vorbim de 3 femei, 2 au fost transportate la unitatea de primiri urgențe pentru investigații suplimentare și tratament de specialitate. Cea de-a 3-a victimă a refuzat transportul la unitate spitalicească. Au mai murit 2 tineri implicați în accidentul produs în data de 3 decembrie între localitățile Dumbrăveni și Bursuceni. Un tânăr de 21 de ani care conducea nebunește pe străzi a intrat pe contrasens direct într-un autoturism în care se aflau un cuplu de tineri proaspăt căsătoriți și un adolescent de 17 ani. După impactul nimicitor, o fată de 24 de ani a murit, iar ceilalți 3 implicați au fost preluați inconștienți de cadrele medicale. Iar șoferul care a provocat coliziune și adolescentul de 17 ani au murit la distanță de câteva ore la Spitalul Județean Suceava. Soțul tinerei decedate este singurul care a supraviețuit cumplitului accident. Două accidente rutiere au avut loc dimineața la ieșirea din Bârlad. 2 tineri cu vârste cuprinse de la 16 respectiv 18 ani au fost răniți după ce s-au izbit cu mașina de un cap de pod. În timp ce ambulanțele erau la caz, în același loc o altă mașină a ieșit de pe carosabil și s-a răsturnat pe câmp. Din fericire, șoferul de 20 de ani, care era singur în autoturism, nu a fost rănit, refuzând transportul la spital. Ceilalți 2 tineri din primul accident au ajuns la spital, iar șoferul de 18 ani a rămas internat cu mai multe răni. Polițiștii bârladeni fac cercetări în acest caz. La noapte, în vestul, centrul și nordul țării, precum și la deal și la munte, nebulozitatea se va accentua treptat, aria ploilor va fi în extindere, iar cantitățile de apă vor fi mai însemnate, acumulându-se local peste 15 litri pe metru pătrat și izolat 25-30 de litri pe metru pătrat. În zona înaltă, în special a Carpaților Orientali, se vor semnala precipitații predominant sub formă de lapoviță și ninsoare. În restul teritoriului, înorările vor fi temporare, iar ploile slabe se vor semnala pe arii restrânse. Vântul se va intensifica treptat în regiunile intracarpatice, unde la rafale se vor atinge viteze de 55-60 de km pe oră, iar pentru intervale scurte de timp, de peste 65-70 de km pe oră, în timp ce la munte vor fi viteze în general de 70-80 de km pe oră. Temperaturile minime se vor situa între 3 și 12 grade. În capitală, cerul va prezenta înorări temporare, vântul se va intensifica treptat, cu viteză la rafală spre dimineață în jurul la 45 de km pe oră. Temperatura minimă va fi de 8-9 grade. Mâine vremea va fi vântoasă și se va răci față de intervalul anterior, mai accentuat în jumătatea de nord a țării. Vântul va prezenta intensificări în toate regiunile, cu viteze în general de 55-70 de km pe oră, mai mari local în sud-vestul și sudul țării, unde temporar vor fi și rafale de 80-90 de km pe oră. La munte, în special la altitudini mari, vântul va sufla tare, cu viteze de peste 90 de km pe oră. Cerul va avea norări și temporar va ploua în majoritatea regiunilor. Cantitățile de apă vor depăși pe suprafețe mici, mai ales în zonele înalte de relief, 20-25 de litri pe metru pătrat. La munte vor predomina ninsorile, iar în special pe creste vor fi puternic discolite. Temperaturile maxime se vor încadra în general între 7 și 17 grade. În capitală, vremea va fi vântoasă, cu intensificarea ale vântului de 50-60 de km pe oră și temporar, mai ales după amiaza, 60-70 de km pe oră. Cerul va fi mai mult noros și trecător va ploua slab în a doua parte a zilei. Valorile termice vor marca o scădere față de intervalul anterior, astfel că temperatura maximă se va situa în jurul valorii de 17 grade.
La munte vremea va fi vântoasă și se va răci față de intervalul anterior. Vântul va prezenta intensificări cu viteze în general de 70-80 de km pe oră, iar pe creste va sufla tare cu peste 90 de km pe oră. Cerul va avea norări și temporar, în special în prima parte a intervalului, se vor semnala precipitații sub forma de ninsoare, precipitații ce în special în zona înaltă vor fi puternic viscolite. Cantitățile de apă vor depăși 15 litri pe metru pătrat și izolat 25-30 de litri pe metru pătrat. Găsești o mulțime de oferte. Acum ai praline de ciocolată Merci roșu sau albastru 250 de grame la 16,49 lei. Nu înțeleg nimic din scrisoarea asta. E ceva cu etă. Ia să vedem ce are moșul cu etă. Trompetă. Amuletă. Rachetă. Racletă. Bicicletă. Vedetă. Tabletă. Și net. Iarna asta magia se dublează. Ia-ți pachetul cu televiziune, internet și telefonie de la Romtelecom și primești tableta Samsung 3G plus acces online la filmul avioane. Iar pentru magie dublă, primești și net nelimitat de la Cosmote. Comandă în magazine. Romtelecom. Televiziune, internet, telefonie.